Familia Popa a transformat tradiționalul viceu din fundul grădinii în poiată pentru găini. Acum 7 ani, Dora, stăpâna gospodăriei, a participat la un training despre alternativele ecologice ale toaletelor neamenajate. A înțeles că nu este deloc sănătos viceul cu gaură din grădină, pe care îl folosește dintotdeauna. Și nu doar ea, dar majoritatea moldovenilor din mediul rural. Viceile care am hotărât să le construim sunt cu mult mai convenabile, fiindcă totodată protejează apele subterane și folosim toate resturile ca îngrășăminte. Noul viceu este ecologic și comod. Au decis să-l construiască în casă, lucru pe care îl credeau imposibil în absența canalizației. E comod înăuntru, e curat, cu mult mai contemporan. Investițiile nu au fost foarte mari, în jur de 1000 de lei, și nici întreținerea nu este deloc complicată. Viceul este construit în așa fel ca urina să se ducă deoparte și fecalele deoparte se duc. Doamna Popa mărturisește că pentru familia ei viceul Ecosan are doar părți pozitive, plus că și reziduurile le folosește în grădină ca îngrășământ. Urina noi o folosim deoparte. 5 părți de apă și o parte de urină. Eu, de exemplu, o folosesc ca îngrășământ pentru flori. Numai lipsa mirosului neplăcut cât face, lipsește și grija că trebuie mutat în alt loc. Totodată are satisfacția că poate contribui la micșorarea poluării mediului.